Bună seara și bine v-am găsit! Sper că sunteți bine și de asemenea sper că aveți vești bune. Eu am una pentru voi, este vestea că începând cu seara aceasta avem posibilitatea să ne vedem în direct, nu doar pe pagină sau în grup, în cele de pe Facebook, ci și pe un canal de YouTube. De aceea vă invit să urmăriți acolo, mai ales pe aceia dintre voi care nu aveți acces la Facebook sau nu doriți să aveți Facebook sau WhatsApp. Avem, iată, acest canal de YouTube, un început, sperăm un început binecuvântat și de folos pentru cei care ne ascultă. Spuneam data trecută că începem o serie despre lupta spirituală. Cei care mă urmăriți știți că în urmă cu câteva luni am vorbit despre autoritatea spirituală a credinciosului. Am făcut diferența între putere și autoritate, dunamis și exousia, cuvintele grecești. Dacă veți căuta mai în urmă, veți găsi această discuție și vom reveni la ea pe măsură ce avem nevoie să exemplificăm. Acum însă vom intra în discuția propriu-zisă despre ceea ce am început data trecută, respectiv discutăm care sunt elementele de armură, echipamentul nostru spiritual în lupta pe care o avem de dus. Sfânta Scriptură spune că fiecare om și umanitatea în general se află în mijlocul unui conflict spiritual. Aceasta este o realitate chiar dacă unii oameni nu o înțeleg sau nu o recunosc. Totuși, și fără să ai mesajul creștin, tot poți să înțelegi că lumea în care trăiești este o lume în conflict. Și conflictul acesta nu este doar cel văzut, oameni care își dispută între ei diverse lucruri, ci este și un conflict nevăzut. În lumea spirituală se poartă un conflict permanent. Biblia ne informează despre aceasta, ne spune care sunt dușmanii, care este tactica vrășmașului și care sunt, de data aceasta cred că abia ați așteptat, care sunt armele cu care noi putem și trebuie să luptăm ca să obținem victoria. Pentru că un copil al lui Dumnezeu are promisă victoria împotriva dușmanilor spirituali. Am luat ca punct de pornire comparația pe care o face Apostolul Pavel în epistola către Filipeni. Acolo, în Filipeni 6, el vorbește despre armura pe care trebuie să o aibă un creștin. Și contextul aș vrea să îl amintesc puțin aici. Este vorba de a te împotrivi lucrării vrășmașului, dar asta nu o poți face dacă nu ești echipat corespunzător. Și versetul 11 din Efeseni 6 spune așa: îmbrăcați-vă cu toată armura lui Dumnezeu ca să puteți ține piept împotriva uneltirilor diavolului. Deci, cu alte cuvinte, Dumnezeu ne-a dat o armură, nu este ceva de la noi, ne-a dat echipamentul, dar lupta este a noastră. El ne-a dat elementele cu care să purtăm această luptă și ne anunță că putem să ținem piept împotriva celui rău, putem să-l învingem dacă respectăm regulile pe care Dumnezeu le-a așezat și modul în care El ne învață să luptăm. Ne spune Apostolul mai departe aici că noi nu avem de luptat împotriva cărnii și a sângelui. Din nou se subliniază, se reiterează acest aspect, și anume că lupta spirituală nu va fi dusă cu arme fizice, ci cu arme spirituale. De aceea trebuie să ne pregătim să le înțelegem și să învățăm să le folosim. Sfânta Scriptură ne informează de la Geneza și știți că am ținut o serie din Geneza, că această luptă, acest conflict, de fapt, nu îl pune pe diavol în poziția de a ne putea face rău. Noi suntem făptura lui Dumnezeu și dușmanul nu ne poate lovi așa cum ar dori el. Noi suntem păziți de puterea lui Dumnezeu, dar cel rău, chiar dacă nu are autoritate și nu are putere asupra noastră, el va încerca și tactica lui este înșelătoria, este minciuna. Așa cum i-a înșelat pe primii oameni, așa a înșelat apoi
miliarde de oameni de-a lungul istoriei, pentru că terenul de bătălie este, de fapt, mintea noastră sau lumea gândurilor noastre. Acolo se duce lupta. Spuneam altădată că exemplul acela cu pilda semănătorului arată în primul tablou sămânța care cade lângă drum și nu apucă să încolțească și nici atât să aducă rod, pentru că vin păsările și o iau de acolo. Și explicația pe care Domnul o dă mai departe când le spune ucenicilor ce înseamnă această pildă, el le spune că în mintea omului nu a rămas sămânța sau mesajul și cel rău, diavolul, vine și fură. Deci diavolul are și această tactică să distragă atenția sau să aducă uitare sau să aducă confuzie. Asta este parte din lucrarea lui sau din arsenalul lui. Deci aceste ființe spirituale cu care noi trebuie să ne luptăm, să nu vă imaginați că ne confruntăm cu puterea lor, pentru că sunt ființe puternice, sunt îngeri puternici, care, din punct de vedere al unei confruntări la nivelul acesta al cuvântului grecesc dunamis, adică în ce privește forța fiecăruia, nu suntem în categoria aceea, dar suntem în categorie când vorbim de exusia, de autoritate. Acolo noi avem această autoritate asupra lor. Însă trebuie să o folosim bine, pentru că dracii vor fi supuși, cum spune în Evanghelie, în numele Domnului, nu pe orice cale. Nu omul se va duce singur la această luptă. De aceea trebuie să fim foarte atenți. Spune Apostolul Pavel aici că primul element din echipamentul unui creștin este adevărul. Și adevărul este comparat cu o centură a unui soldat pe care el și-o pune în jurul mijlocului și acolo, ca un brâu, de ea agață sabia, bineînțeles poate astăzi și grenade și alte arme, dar la vremea respectivă știm cu siguranță că de cingătoarea aceea soldatul avea agățată sabia și poate și alte elemente de luptă. Ce înseamnă această comparație? Când apostolul spune că mijlocul trebuie să fie încins cu adevărul, sau primul element din echipamentul nostru este adevărul, aceasta deja ne evocă mai multe versete, mai multe texte din Sfânta Scriptură. Discuția este totuși mai complicată în prezent, pentru că lumea în care trăim, sau generația noastră, a ajuns să nu mai aibă aceeași definiție despre adevăr pe care o găsim în Sfânta Scriptură. Astăzi sunt oameni care consideră că fiecare poate să aibă adevărul lui. Și adevărul tău și al meu și toate în cap acolo, atâta vreme cât nu ne insultăm sau nu ne certăm în privința asta. Nu știu dacă Biblia spune așa ceva pe undeva, dar știu cu siguranță că în Scriptură adevărul este prezentat ca ceva obiectiv, ceva ce nu se negociază de la un loc la altul, de la o cultură la alta, de la un om la altul, de la o biserică la alta. Adevărul lui Dumnezeu este același, el este neschimbat. Și chiar în această definiție, în Ioan capitolul 17, Domnul spune în rugăciunea lui: sfințește prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Deci cuvântul lui Dumnezeu are ca și sinonim adevărul, sau adevărul și cuvântul lui Dumnezeu sunt sinonime. În aceeași Evanghelie după Ioan, pentru că Ioan are o vastă paletă de folosire a acestui cuvânt și se pare că îi place și putem lua de la el mai multe definiții despre adevăr, el spune în primul capitol, în versetul 17, legea a fost dată prin Moise, dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Când spune aceasta, să nu înțelegem că Moise a zis minciuni. Moise a adus legea, o parte din adevărul lui Dumnezeu. Dar harul și adevărul deplin, aș putea spune, au venit prin Iisus Hristos, respectiv tot ceea ce era de spus. Iarăși din Evanghelia după Ioan, avem acel verset care zice: veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Deci exprimările apostolului Ioan în Evanghelie și nu numai, în
tot parcursul Scripturii arată că adevărul este ceva nenegociabil, este ceva clar, este ceva stabilit, este sinonim cu cuvântul lui Dumnezeu. Ori, iată că tocmai în privința aceasta avem un dialog interesant între Domnul Iisus Hristos și Pilat. Când Domnul folosește termenul acesta de adevăr în sensul în care tocmai am vorbit, adică în termeni absoluți, și spune eu sunt din adevăr, eu am venit să mărturisesc despre adevăr, Pilat îl întrerupe cu această întrebare: ce este adevărul? Și înainte de a îl ironiza sau de a considera că este nepregătit pentru poziția lui, ar trebui să ne dăm seama că și noi, și generația noastră, ca și Pilat de atunci, trăim într-un relativism despre care am vorbit, și anume nu mai știm sau ajungem să nu mai știm care este adevărul. Ca și remediu este să ne apropiem de cuvântul lui Dumnezeu și să învățăm de aici care este adevărul. Adevărul este, în Sfânta Scriptură, este mesajul lui Dumnezeu. Tot ceea ce aduc oamenii pe lângă nu este adevăr. Și vedem pe cel rău, îl observăm la lucru, cum el încearcă să distorsioneze adevărul. Minciuna nu poate să fie prezentată doar ca minciună. El o va amesteca, o va dilua, o va așeza în așa fel încât să pară că este ceva bun, ceva corect, adevărat. Și ne spune Scriptura că cel rău se preface în înger de lumină și slujitorii lui în slujitori ai neprihănirii. În privința aceasta, sigur, sunt multe de spus și eu chiar vă provoc să faceți o căutare de texte și versete despre adevăr, să vedeți cam ce spune Biblia despre adevăr. Însă, aș vrea să vă ofer ceva din Vechiul Testament. Zilele acestea m-am gândit la un verset, mi-a venit în minte și l-am căutat să văd unde este. Într-adevăr, este în Cartea Proverbelor, în capitolul 23, și acolo spune înțeleptul așa: cumpără adevărul și nu-l vinde. Dobândește înțelepciunea, învățătura și priceperea. Cum să faci să cumperi adevărul? Sigur, cuvintele trebuie luate în contextul lor sau în sensul lor, nu neapărat identic cu ceea ce înțelegem noi astăzi. Dar sensul în general este acesta: caută adevărul, caută să-l obții, poate că trebuie să plătești pentru el ca să-l găsești, dar a cumpăra adevărul înseamnă a face un efort, poate financiar, poate de altă factură, ca să obții, să ajungi la adevăr. Adevărul acela despre care spuneam că ne va aduce libertate. A cumpăra adevărul sau a aduna sau a dori să-l strângi este atitudinea pe care și noi trebuie să o avem. Și am vrut să vă ofer acest verset din Vechiul Testament. Pentru că atunci când mai deschideți televizorul sau când ascultați chiar și un predicator, e bine să vă puneți întrebarea cât adevăr primesc eu de aici și cât neadevăr. Pentru că nu aș vrea să-i acuz doar pe cei care transmit știri aranjate și transformate în altceva, în fake news, cum se spune acum în limba engleză, adică știri incorecte. Ci am o problemă, și trebuie să avem toți o problemă, și cu acei care aduc neadevărul într-un context de predică, într-un context de învățătură creștină. Sfânta Scriptură ne spune să fim atenți și să veghem. În lumea asta care ne bombardează cu atâta informație, este foarte greu să faci o căutare rapidă și să descoperi repede care este adevărul. Știți că, nu știu în prezent, dar în urmă cu câțiva ani, foarte mult aveau grijă de noi acești fact-checkers, adică ăștia care se ocupă pe internet să ne verifice, să ne dea peste mână atunci când spunem ceva. Și mult adevăr a fost cenzurat de acești pretinși apărători ai adevărului. Adevărul nu are o perioadă foarte propice sau foarte bună în prezent. Putem spune că în lumea în care trăim, chiar dacă suntem bombardați de informație,
99,99% din ea este falsă. Și trăim într-o lume care varsă tone de minciuni pe toate căile. Și cu atât mai mult este important ca noi să pornim la această luptă, având mijlocul încins cu adevărul. Amintiți-vă ce spuneam la început, că dușmanul nostru este diavolul, este tatăl minciunii. Ori la el nu putem să ne prezentăm în conflictul acesta având în arsenal elemente de ale lui. Haideți să lăsăm doar pe el cu minciunile, iar noi să fim în confruntarea aceasta doar cu adevărul de partea noastră. Când Domnul Iisus Hristos își a rămas bun de la ucenici, El le spune așa: nu voi mai rămâne mult cu voi, trebuie să plec, pentru că vine stăpânitorul lumii acesteia, dar el n-are nimic în mine. Or, asta este foarte important și pentru noi, ca și temă de reflexie. Este să vedem dacă noi avem în viața noastră doar adevărul sau dacă vreunul, și intenția mea nu este nicio secundă să insult pe cineva, dar știu ce se întâmplă. Știu că oamenii sunt oameni care trăiesc în minciună. Sunt oameni care îi mint pe alții și se mint și pe ei în final. Dar să știți că pe Dumnezeu nu îl vom putea minți și în final adevărul sau cuvântul lui Dumnezeu, care este adevărul, va face lumină în viața noastră. Și ce este de făcut atunci? Este bine să o facem noi din vreme. Este bine să delimităm viața noastră și ar fi un subiect de meditație și de reflexie și de acțiune chiar. Să umbli în viața ta și să vezi dacă sunt lucruri neadevărate. Vă dau unul foarte simplu, foarte mic. Sunt oameni care au acest obicei să repete ce aud de la alții, să bârfească. Și am găsit astfel de oameni care îmi spuneau și mie poveștile lor. Și îmi zice unul așa: frate, eu așa am auzit, așa mi s-a spus. Dacă a mințit el, mint și eu. Și am spus: omule, dacă a mințit el, acela de la care te-ai informat, asta e problema lui, pentru care va da socoteală. Dar pe tine cine te pune să minți? Tu poți să te oprești, tu poți să te stăpânești de a da mai departe un lucru neverificat. Și asta ar trebui să fie pentru noi toți o practică. Sunt multe lucruri care sunt atât de interesante, atât de picante despre unii, despre alții, tot felul de lucruri spectaculoase, încât omul vrea să le spună mai departe. Nu le spune. Verifică întâi, vezi dacă sunt așa. Există o prismă sau există să spunem, o cenzură aici, să vezi dacă e adevărat, să vezi dacă folosește, dacă zidește și așa mai departe. Deci, noi ar trebui să devenim mult mai conștienți despre ce se întâmplă în jurul nostru și mai ales cum folosim informația. Informația neverificată este în categoria minciunii, până când ajungi să o verifici și să știi că este un adevăr. Ori mijlocul încins cu adevărul, iată, această metaforă ne arată că noi în lupta aceasta nu putem să mergem pe zona gri, ci trebuie să avem clar delimitat terenul de luptă. Diavolul va veni cu minciuna, el va veni cu ispita, el va veni cu aluzii, cu jumătăți de adevăr. Noi trebuie însă să aducem adevărul lui Dumnezeu. Așa cum spuneam data trecută, când Domnul se luptă la nivel spiritual, poartă această luptă cu cel rău. Matei 4. Este vorba de ispitire. Diavolul scoate versete din context și Domnul îl pune la punct cu versete interpretate corect, toate din cartea Deuteronom și care toate arată explicarea fidelă a cuvântului lui Dumnezeu. Pentru că, așa cum spuneam, noi trebuie să avem grijă nu doar de ceea ce ne transmite mass media sau toate aceste canale de informații. Trebuie să avem grijă de ceea ce îngurgităm și la nivel spiritual, pentru că sunt foarte mulți oameni care ascultă și se hrănesc cu învățături greșite și acestea vor produce rătăcire și acestea vor produce dezamăgire mai târziu și oamenii vor zice: bine, dar asta le-am auzit la un predicator, le-am auzit la o biserică. Da, posibil. Nu zic că nu. Le-ai auzit poate și pe internet. Dar întrebarea este, le-ai verificat? Sunt acestea cuvintele lui Dumnezeu? Sunt acestea parte din adevărul lui Dumnezeu?
Deci, iată, până data viitoare, vă rog să verificăm acest element din echipamentul nostru. În ce relație suntem cu adevărul? Cât de mult contează el pentru noi? Cât de important este pentru noi? Îl cumpărăm? Căutăm să-l strângem? Căutăm să dobândim înțelepciunea? Voi reveni la toate aceste lucruri. Sunt sigur că n-am reușit să spun îndeajuns, dar este doar o primă provocare de a avea grijă să ne echipăm cu adevărul care este Cuvântul lui Dumnezeu. De aceea, până data viitoare, aș spune și eu ca Domnul Iisus Hristos: Doamne, sfințește-i prin adevărul Tău, cuvântul Tău este adevărul. Dumnezeu să vă binecuvânteze.